regăsit la un nou episod. De data aceasta o avem pe Ștefi. Zile, salut la oameni. Salut! Hai la scanare. Ok. E cu tot vreau scanare. Și tu stai numai să mă fac eu. Da, hai. Bun. Nu zicem cine te moară, da? Da, și ăsta ne scanează. Știu că Nu are cum să bage. nu înainte, ne-a după mine. Ce faci, ce? Faci kill în fața mea. Ai trecut și tot pe lângă corp. Ce orange? Și orange e mort. Vai că am scris și eu ce am dacă. Să văd. Brown kill. Hai că brown kill dacă e, frate. Da, Brown. Da, știu. Hai că eu am dat kill. Da, hai că... Cian. 1.000.000%. No vintage. Hai că... Două, da. 3, aproape. Aproape 3. Aproape. 3 fără 10. Hai. Ui, ăsta e impostorul. A, ce stai, mă? Închideți, că se aude pe filmare. Ori ziceam un gason, mai ori te uiți. Max. Ok. Bun, m-a ascultat ăștia. Bravo. De ce, Că eu te-am ascultat, că ești aici. Hai că mai e doar un impostor. Dar- E dintre aia doi. Au. Și nu zici dacă te moară, zici numai că ești moartă, da? 0, 4, 6, 0, 5. Pornesc. Iuhu, sunt pe drum. Ciucu, Niciodată n-am făcut asta. Iodă. Am mai făcut. Eu n-am terminat. Și eu. Și mi se face dorul până la... El nu. Era fix lângă ea. Iar. Și că mi se face dorul. Dar n-ai un plus și mort. Deșteaptă. Apa, nu. Eu sunt mortă. Să te aici. Ștefi moartă. Adică Ștefi acolo. Ștefi cu albastru. Adică eu sunt. Îți crește. Hai să așteptăm până... Ne bagă să votăm. Is yellow. Da, yellow. Yellow, yes. Bagă pe yellow. Votează. Îi făceam și tu ăsta. Voting. Bun, Jenny. Bun, hai că meciul ăsta e câștigat. Până acum niciunul dintre noi n-am fost impostor. Hai, vote și după aia. Da, am judecat echipa. Nu eu, sorry. Deci eu mă schimb culoarea. Trebuie să fac setarea. Să-mi bag ăstea. Bam. Ăsta? Rozul? Asta, bun. Hai, nu te uita, du-te. Du-te, că văd. Nu
nu zici, ok? Și când este facil, vă rog, cu mâna pe tine. Vă rog să-mi și mie. Și să-i faci, Să-mi face și mie un task. Dar și eu vreau să mă... Negru e impostorul. Ha, ce te-am păcălit. Iar, nu da. Bă, dar de ce de start? A intrat? Da. Bun. Bun, hai că suntem... Hai, acum de start tu, să vedem ce suntem. Ce începe? Taci, face vlog, taci. Am scanare, ai la scanare. Hai, toți copiii la scanare. Hai, lasă-mă și pe mine, băi. Așteaptă. La târnii noi. Eu trebuie să fac scanare. Hai că ți-o faci dacă e. Ce am urât? Black. Black? Ăla alb. Ăla alb, ăla... Negru. Da, da, da. Black. Ai dormit forță la mama ta? Nu, black. E black și cu brown, că îi ține apărarea. Ștefan. Uite. Tu aici dormi, Ștefan. Dormi aici, Ștefan. Vezi ce le ridic? Ha? Vezi ce le ridic? Da, spune, hai Ștef să mergem dincolo. Ce morice, Toți, hai dincolo. Nu. Hai aici. Dacă se aude un zgomot, e bunica mea. Hai dincolo la tine. Camera. Cata, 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 cata. Bum! Hai să vedem ce vă... Ștef, hai să votăm Black. Hai să votăm Black. Hai, Bi. Hai, Ștef, votează. Mergem, hai. Dincolo. Da, hai la... Hai dincolo. Dâng, dâng. Black 100%. Dacă nu e black, e brown. Dar brown cred că... Ai. Hai să voteze ăla. Nu, dar de ce mă votați 17 pe mine, mă? Bă, frate, bă, ce pai. O câștigat. Bă, dar păi black, mă, eu zic că e black. Adică ce dai live? Zi-mi de ce dai live? Mă scuze. Mamă, ce oameni dă startul atâția, frate meu. Bun, hai că am intrat. Ia. Până avem voie să ne uităm la noi, nu știai asta. Numai n-am oglindă ce o să... Nu ziceți, ok? Adică nu ziceți, nu zici, bine? Îmi pare rău, dar am scanat. Ba da, am. Sau? Am scanat. Ba nu, scuze, n-am. Ai tu scanarea? Da. Hai. Nu. Tu erai. Noi vedeam că erai. Și el cred că m-a văzut. Hai că te gândeai că era mea dacă e. Orange. No! Nu orange, red. Orange. Easy match. Orange. Hai, dai. Să nu zici, a, bun, n-ai ieșit de asta. Hai că de start, vezi că o să-mi dau acum doar impostor, dar nu înțeleg cine dă startul să fim doar un impostor, asta nu înțeleg. Sigur, și tu ești așa? Bun, hai să facem. Să văd dacă am scanarul. Eu nu am. Eu am. Bun, lasă-l pe rest să se scaneze. M-a dus pe orange. Orange, orange. E orange. E orange. Orange. Cred.
Eu votez... Nu, votează Orange. Am deschis. Lol. Ciana. Ok, hai să votăm. Ok, Ciana. Dacă nu Ciana, mă bag pe Orange. Ok, hai să votăm Ciana, frate. Ori postez cu mine, ori. Să vedem, Ciana-i. Da, mă, am câștigat. Da, am câștigat. Dar dă-i play game să nu mai ieși. Care-i? Hai, intră. Bun. Am intrat, dar cine dă startul? Trebuia să mai intrăm unul. Of. Vezi? Dacă... Nu duc să văd dacă am scanare. Eu da. Nu, stai că am de la scanare, adică celălalt. Eu am scanare. Lasă-mă pe mine. Eu eram prima. Nu mai văd nimica. Deci cum nu am apăsat să... Unde-i corpul? Azi eu mă rog. Ha? Pink. Ce pink? Ce votăm? Eu mă duc pe ăsta, că mă... Hai, nu, votează. Mă duc pe la negru, tu? Ok. Turcoaz. Mamă, votat 3 pe ăsta. Hai să vedem dacă... Dar nici... Dar nu, hai să vedem. Nu impostor. Dar de ce mă acțează pe mine? Dar de unde știi, mă? Bă, vezi, frate, mi-e un fain, mamă, că eu nu văd nimica. Pingăi. Serios? Da, pingăi. Tu ești. Yes. Tu ești. Te-am văzut. Pe tine te votez. Mă, eu scriu, mă dau vina pe tine. Nu, da, Purple. Te rog. Ascultă-mă, Red, te rog. Ai! Yes! De ce? Nu te cred, Poate ăia doi nu știau să Dar tu de unde știi că eram eu? Mai văzut cum am intrat în vent? Că am avut luminile închise. Nu, am văzut, te-am văzut cum ai intrat în groapă și am văzut cum ai omorât. Dar păi erau închise luminile. La mine nu? Hai că la tine, nu dacă. Ești curmetă, așa-i? Hai că tu ești impostor. Nu, Sper că faci scheme. Bun. Eu spun doar de atâta că eu sunt mort. Cine? Doi de red, hackeri. Ăștia scriu să votezi roșu. Roșu te-am murit. Da, eu știu roșu, dar nu zic care e roșu. Hai că în roșu m-am omorât. Tot roșu. Nu, dar mie mi-arată că ăsta nu-i ce bug. Ce? Bine, m-am câștigat. Ăsta a fost și meci easy. Au! Ai, ce m-a lovit. Au! Hai de play again. Da, nu mai vreau. Roșu de startul. Nu mai dea startul. Deja mai nervează. Hai te rog, măcar la 6. La 7, că la 7 este 2 impostori, știi? Și nu-mi place. Oh. Dăm live? Eu dau. Dai și tu? Da. Ok. Bun. Stai, bagă-te pe din asta, să bag eu un cod. Stai, nu. Aci 7, că se adună toți. IP al... Da, exact. Stai să nu mai iese unul. Te rog, mai ieșiți. 1. Nu, hai scrie până nu e. Am scris.
Bun, gata. Hai să scriem să dai start. Parcă o să văd că ăsta nu dă start. Da, poate nu știe să citească. Și atunci îi scriem nu știu ce la el. Deși... am crezut că mi-a dat bani. Stefania, nu în toate camerele. Ce faceți acum aici? Vale. Te rog frumos că pune în capul și dormim. Nu puneți care stați pe jos, vă puneți cu fundul de dormim. Nu în toată casa. Nu dați în capul. Ce? Nu. Nu, nici în toată casa faceți bani. Ataci! Hai, Ștefan. Hai, dăm live că ți-am zis că ăsta nu dă start. Ba da, hai că dă, fugi, că vezi că eu văd ce ești. Vreau impostor cu Ștefi, te rog. Dragoș! Te rog, deschide un pic, că trebuie să iau de acolo o covertură de la... Mă, da, ce? Ies. Ah, ți ciudă. Păi tu, te fii Rota vieții. Hai, te mai joci Among Us sau? Da, văd. Te mai joci Among Us? Da, n-am Hai și bun. De ce ai ieșit? Dacă ești ciudosă. Ești ciudă. Gata. O, dă startul. Hai să mai fim, frate meu, unul. Mai intrăm unul. A, nu, unul, please, mai intrați-mă. Oh, nu, așa nu-mi place. Și o să pic crumei de cel puțin 14.000 de... A, tu ești impostor, nu credai. Iar... Uită-te! Hai că... Uită-te! Te joci sau ce ciudă? Dacă nu vrei să te uiți. Bă, dar ce mă enervează task-ul ăsta? Bun. Bun, gata, mi-am făcut Office. Iar am astea, că nu-mi plac. Pam, pam, pam. What? Dar ce nu merge, frate? E bine. Că nu înțeleg. Bun, hai să vedem. Hai să vedem, oameni dragi. Pam, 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 pam. Parcă ăsta... O, ai crezut că da bani. Parcă ăsta o să văd că o să fie un... De tot mi se vede întrerupt. Ce votăm? Șteva, ce dăm? Ce vrei să votăm? Brown, brown, brown. Adică la maro. Încă... Brown. Și să mi se faci. Gata, ai. Cred, să vedem dacă e adevărat. Dacă nu e brown, eu mă duc pe orange. Îi brown, bine. Easy, match. Bun. A, nu mai vreau de startul. Da, eu le zic ceva. Îi dau startul. Bă, dar ce are... Am văzut la fel. Hai că am scanarea. Eu apăt. Nu n-am. Ștefe, nu mă lăsa cu asta, poate da kilo. Eu cum fac task-uri. Cine era? Nu știu, nu zici. Nu. Am zis să nu mă lași că ăla cam dă kill. Dar tu m-ai lăsat cu el. Eu trebuia să fac un task. Nu, trebuia să faci task. Nu ce urmă astea. Exact. Negru. Play again. Mamă, că suntem. Sunt de 3, foarte mult. Să dau live? Să dăm live? Nu. Dau startul? Da. Ok. O să fiu cromit.
Exact. Mami. Poți să-l cheamă Mami. Mami? Da, poate să joacă mami. Mami. Foarte se joacă. Nu să joacă un mami. La fel, cărănadă și mesi. Uite-ți tot și... Dar lăsați-mă pe mine. Gata, eu am gătat asta. Ai, bă. L-am văzut pe la alb. Alb. Ce votezi? Doi. Votează ceva. Alb. Ok, votează. Hai că am câștigat, ia uite. 10! Ce te-am făcut? Hai, nu, dar... Eu îmi fac timpul. Dăm liv? Ha? Ștefa. Nu cred. Ataci. Fix pe episod, așa-i? Să închid episodul. Eu-mi dau liv. Da, m-am dus. What? Bă, dar ce? Ne băgăm pe altul. What? Dă startul. Eu trebuie să-mi fac Cătălina. Dar nu acum să face. Cădițele. Să faci acum? Da, că peste o oră regională. Și cam. Peste oră. Da, că e 4. Da, e 4. Peste o oră. Gata, la fix am uitat. Bun. Păi eu nu mai mic. Să ai până să faci cozile. Bine, hai că mi-am mic. Nu, te cheamă mama când îți face cozile. Codițele. Păi i-am zis. Nu i-am zis. Nu trebuie să-i zic. Na, mi-ai zis dacă... Îi dă start. Eu nu dau startul. Cheamă când trebuie. Ok. Cerele... Hai că dă startul. Am dat până și de crumete. 01 800. Bam, ok, bun. Nu, dar tot mi se vede lag. Dar pe eu-s mort. Eu-s mort. De ce era? Nu zic. Eu-s la admin mort. Ioi, de ce nu faci task-ul ăla? Eu am. Hai, frate. Ial. Nu. Eu știu cine ai. Și știu 2 impostori. Ce ai votat? Nu. Zi. Alb. A, dacă e impostor. Ok, tu votează ce vrei. Ha. Na ce o zici, mama? Zic că imediat după ce termin procent. Ăsta, dar cine l-a votat tu pe ăsta? Că ăsta chiar era impostor. Ăsta și mai știu încă unul. Ha? Galben. Eu trebuie să fac task-ul ăla, e super fan. Tu nu știi. Hai că nu știu dacă... Ce din ăla? Bam, hai că ăsta dacă îi spune. Eu și bam, am terminat task-ul. Faceți task-ul. Nu-l fă ăla, a, bun. Faceți din asta, mă, cum mai sunt. Tu mă urmărești? Nu te urmăresc, eu fac și eu task-urile. Bam, asta e ușor. Dar te-am nimerit la nimereală. Aha, hai că nu mai e secundă și pierdeți. A, păi exact, că ăsta faci. Hai că le... Filmăm de 25 de minute. Oh, eu...
Nu mă gândeam că de atâtea minute. Mai nervi. Cred că Hai bunii că doarme. te gândeai dacă e... Cred că bunii doarme. Da, butonul. Hai să vedem ce scrie. Red. Ce scrie asta? 6, 5, bă, Ce votezi? Ce ai că votezi? galben. Nu știu poate de mine. Că moment. Motanul România. Ștefi! Te vota pe tine, lumea! Ha, ha. Te vota pe tine, dar nu fără rost. Și ești fantomă cu mine. Iuhu. Bunii doarme și am închis televizorul. Uite, mă vezi? Da, salut. Hai să vezi unde mi mor. Unde mi mor ăla micu. Hai pe aici. Uite. Unde te iau? Admin. O da Livielo, că era impostor. Dar acum chiar nu știu care e impostorul. Mamă, dacă durează meciul ăsta. Eu cred că e turcoaz. Zici tu că e turcoaz? Nu, eu cred că e mai roz sau negru. Dar turcoaz nu știe. Ba da. Care e turcoaz? Hai că e turcoaz dacă e. Eu mai duce pe alb, pentru că alb e cel mai suspecțios. Mai știu să... Ori alb, ori ăsta, Google. Aha, ai votat odată. Mamă, postăm aproape de 30 de minute. Cât de jumătate? Aoleu, mai este până vine pune ziua lui Mari. Mai e încă o oră. Uite, nu e alb, nu e alb. Înseamnă că m-am ajuns pe Google, Luciana. Cred. Bine, mă, să vedem dacă chiar ăsta e. Să vedem dacă chiar e adevărat. Eu m-aș duce că ăsta e. Eu. Nu. Nu-i Google. Nu-i Google. Aoleu! Tu dai startul? Da. Nu da. În fine. Am înțeles, Ștefi. Râd și știu că ești impostor. Nu sunt impostor. No, nu ești. Nu văd. Ce? Îmi fac să râd. Te fac dacă. Bă. Ce faci cu mâna pe kill, ha? Ce faci cu mâna pe kill? Nu știu, chelui așa ți-l. Ia să văd. Da. Ha, tu ești. Da, n-ai voie să te uiți? Dar m-am uitat! Da. Hai că m-am uitat dacă e. Ia ce faci, Ștefi, zi? Ștefi, tu de unde ai venit? Nu. Ce? No! Yes! Scoala, mersi, toate. Hai, dă-ne kill. Toate soarele, toate ierbele. Kilu, co. Na! Da, pe care să omor? Pe care? Bine că ești tu, eu pot să te omor numai pe tine. Ok, hai că eu fac 2 kg ăla, că am fantastic. Bine că o venit ăla acolo. Dar unde e băiatul e? Nu. Hai că am fugit acum, nu mă știundez. Dacă vrei să-ți arăt. Da, eu. Te-am găsit din prima. Cu nu să mă mai găsesc niciodată. M-am ascuns. Eu gata, știu gata. Nu.
Uai, că aici chiar nu o să mă mai găsești. Asta e mai bine. Crezi tu că nu să te Mai mai bine, găsești? hai să fac tascuri. De ce dă butonul? Nu am dat butonul. Nu tu ăla care dă gobeal. Lasă nu. Dau skip, că nu știu cine ai. Eu votez pe Gata, skip. J. Ăla care începe cu J. J-A-G. Jag. E-G-R. Jagger. Jagger. Nimeni. Mă duc să fac tascuri. Hai că tu faci tascuri dacă Nu pot, uite. tascuri de kill vrei să zici. Să crezi tu. Ce că aici fiș. Mica față, nu mai găsi. Crezi tu că nu te mai găsesc? Aici nu mă găsi niciodată. Hai, fă ce vrei, dar găsește-mă, că nu, aici nu mă găsi niciodată. Să unde. Nu, n-ai voie. Cine voi că știam că tu ești impostor? N-ai voie să fugi. Acum am nimărit-o, mama. Ai, Stevi, dai Mă, kill. mai opriți alea, hai. Taci, că postez. Triste. Ei, ce faci, Stefi? Faci kill în fața mea? De ce? Tu știi că ești impostor. Știu, dar e slab. Hai că te votează-te și tu pe tine, că mai are sens. Pe cine ai votat? Pe tine. Ok, dar pe câștigăm, easy. Easy as shit on. Faci kill în fața mea, bre. Dar nu da startul, bine? Hai, dai, intră. Că tu dai start, așa-i? Nu da. Nu pot. Ba da, poți. Ok. Vreau impostor, please, Anies. Ieșiți un pic afară, bici. Nu. Taci că filmez. Taci. De ce te uiți? Zi de ce te uiți. Zi. De ce te uiți? Deci dacă dai live. Nu mai joc cu tine. Dacă e sudoasă. Dacă i-am omorât. Eu nu te Pentru că nu ai putut. Nat, se termină meciul ăsta și închid. Opresc filmarea. White, nu mă vota. White. Ale ce ești ciudasă? Ha? De ce te uiți la mine? Eu am uitat. Da, că mai Nu. Și când se face doar pun mâna pe tele. Easy. Și cam atât și cu acest episod. Ne revedem data viitoare.